Nu mai în celălalt sat. Hai mă, cameră. Nu, taci. Hai să mergem aici la cer. Mamă, ce avem? Avem Târnăcop. Aici sunt două saturi, frate. Rămânem în satul ăsta. Minerit. Mâncare. Mamă, ce bună e. E bună dacă ești în 1451, frate. Dar cred că vreau să construiesc mașina timpului, dar trebuie materiale, foarte multe materiale. Așa. Oaie, nu trebuie. Să mergem și pe celălalt sat, să mai furăm și noi ceva. Niște țărani. Bă, și întâi erau câțiva țărani, dar foarte puțini. Dar uite, acum în 1451 sunt cei mai mulți. Cred că e istorie aici. Dacă mergeam în România, istorie de istorie, frate. Dacă aici e pe 1451. Nu mai continuă nimic. Deci, de la sat așa. Cred că am înțeles satul. Ai, uite aici. Să nu ne prindă cu coana, cu băta. Fundă. Ok, dam 20 de ani, ce? Mamă, 3 diamante, bread, pâine, mamă, 3 diamante, pot să fac ceva. Nu sunt sigur că pot să fac ceva, dar nu merge. Nu avem cărb. Nenea! Mă! Nu mă bag în seama, sunt proști. Mamă, sunt prea multe. Deci am prea multe lucruri acum în sat. Oare am visat că eram în alt sat? Da, tot am călătorit în timp. Eu aș vrea să călătoresc în 1992. Sau în 2017 mai bine. Adică încă sunt eu. Shit! Ăștia nu știu că... Lasă-o. Dar cred că Ellen a rămas acolo în vis. El încă visează. Dar în realitate ești aici, frate. E imposibil să existe un oraș din ciuperci. Uite, aici e un deșert, apă, călduță care poți să bei. Nu știu, e chiar bine. Hai să luăm materiale pentru mașinare. Frate, n-am instrucțiuni. Fără instrucțiuni nu fac nimic. Stai puțin. Uite. Uite, scrie pe diamant. Pasul 1. Luați lemn. Ok. Să fie 6. 6, ok. Una. Spargem totuși cu topul ăsta. Târnăcop. Hai, târnăcop, știi că poți. 2. 3. 4. 5. 6. Adică 2017 o să ajungă standard. Dacă călătoresc în 2016, lasă lemne. Uite, după ce ai luat 24 de lemne prelucrate, fă un buton, și un crafting table, ok. Da, ai mare grijă. Acum ne trebuie piatră. De unde să luăm noi piatră? Din case! Nu, din la. Nu vreau să spărți sătean. Vreau să scap odată din 1451. Piatră. Mergem.
uite floarea soarelui, ce drăguț. Uite, aici sunt niște oițe. Tot mai în față, ok. Uite! Piatră! Da, un cărbune. Ce ne trebuia? Ne trebuie vreo... Să facem un bloc. Bun. Măcar avem un târnăcop de iron. Zice că le trebuie... What? Nu. Ne trebuie 15 pietre. Ok. 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E 15? Nu, e mai mult. Cu cât e mai bun, atât e. Hai să punem... Are ceva dacă pun crafting puțin. Mai ne trebuie încă 3. Ok. Hai 3, să facem un cuptor. Doar cu ei. Sunt foarte multe ingrediente pentru această mașină. Leverul. Stai, ce să fac leverul? Nu știu ce îmi trebuie să fac. Iată, de fapt trebuie scaun. E prea mult. Dar măcar trebuie. Nu trebuie și mâncare. Cred că e bread. Niam. Hai totuși să ne urcăm așa. Shit! Și apoi cel mai rău lucru. 3 dirt. 2, pardon. Un filicel. Deci el dă-i în tufiș până pică o sămânță. A picat. Mergi tot înainte. Ce mai spun? Mai rău. Hai să le apucăm. Deci, hai să punem într-o casă. Și craftul trebuie să punem aici. 2, N, 3, 4, 5, 6, 7. Nu pare așa încăpător. Ala, mă uita, îmi trebuie chestia asta. Îmi trebuie o busolă. Ok, acum... Trei, 4, 5, 6. Ok. Cam ciudat, nu crezi? Deci crafting-ul ăla cred că se învișcă. Oh, ne trebuie și restul. Doamne, de unde găsesc eu restul? Sânge! Trebuie să iau sânge. Totuși. Așa. Ia, ui, mașina. Dar tu zice că trebuie să punem aici. Perfect. Uite. Ba, trebuie să... mai rău, trebuie să găsesc un lever acum. Nu ce credeți, dar aici e o scurtură. Ok.
Noi mergem. Frate, eu zic să ne adăpostim în casă. Adăpostiți-vă! Stați aici. Vreau să vă scap. Să vă duc înapoi în prezent. Hei! Faci pe mișto? Hei! Trade! Hai să facem trade. Nu vrei să faci trade cu mine. Ok. Și butonul. Deci butonul să ajungă chiar pe... Așa. Ce să faci, fiule? Ne poate. Vreau să mă duc în prezent. Ba da, scrie pe diamant, scrie ingredientele, instrucțiuni, scrie tot. Acum trebuie să stăm adăpostiți. Mamă, ce frică mie. N-am mai luptat cu așa ceva. Cu arătănii. Nepoati, stai aici. De ce? Sus zombalăi. Ok, moșule, ok. Stai. Nu te du. Hei. Episodul va urma.